Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te miră. Hai să vedem. Și avem așa 9 de bâte. 9 de bâte, justiția. Da. O persoană cea care se teme, da? O persoană care se teme de dreptate, o persoană care se simte pedepsită. În unele cazuri e ca și cum tu zici, domnule, am obosit în acest sacrificiu, am obosit în acest blocaj, am obosit în această stagnare. Și e clar aici, uite, o decizie pe care o iei. E o decizie care e posibil să agite spiritele în jurul tău sau e posibil să fie vorba despre o decizie care să o iei într-un moment în care pur și simplu simți că nu mai poți, într-un moment în care pur și simplu simți că ceva nu mai poate funcționa. În plan personal, uite, avem faetonul, o conexiune cu Zodia Rac. În plan personal, văd aici, uite, o dorință a ta de a-ți face dreptate, o dorință a ta de a acționa. Mai văd, bineînțeles, și o persoană foarte grăbită, curajoasă, cineva care e pregătit, uite, să vină către tine. E o persoană mai războinică din fire, mai impulsivă, mai agitată. Apoi avem Marele Preot, o legătură cu Zodia Taur. Posibil o discuție aici pe care o ai cu membrii familiei sau cu prietenii, uite, e un moment în care îi ghidezi pe ceilalți, le dai vești bune, îi ajuți să vadă lucrurile mai clar. De asemenea, tot pentru tine poate să reprezinte și un moment în care începi să vezi lucrurile mai diferit. Poate să fie, uite, și o veste bună pe care o primești de la cineva drag din familie. Și avem așa, 10 de spade, 4 de spade. Aici e clar vorba despre un sfârșit, da? Ceva ce nu mai poate funcționa. Și are legătură cu un fel de război aici, nu știu, între tine și persoana iubită, între tine și niște prieteni, niște lucruri oricum se petrec aici. Uite, deci e despre a renunța la niște iluzii, este despre a da la spate niște lucruri care nu sunt benefice. Unii poate aveți musafiri. Și acum hai să vedem. Marele Preot a venit clarificat cu 4 de cupe și 8 de spade. O persoană aici care, nu știu, e supărată, e plictisită. Unii, posibil că într-un moment în care vă simțiți agitație, că și cum simțiți că nu puteți să faceți pace cu un anumit gând, fix atunci, da, poate să vină o rezolvare. Ideea este să fiți și deschiși. Poate niște sfaturi pe care tu le oferi unor persoane care își fac tot felul de gânduri, tot felul de iluzii. Posibil și asta. Patru de bâte, 9 de monede. Uite, poate e ceva legat de o petrecere, o zi de naștere, poate e ceva legat de o persoană importantă din viața ta. Apoi avem aici Împăratul, o conexiune cu un berbec, e că și cum trebuie să mergi undeva la un șef, să discuți ceva. Unii poate sunteți într-un moment în care voi aveți decizia în mână pe partea de profesie sau pe partea financiară. Este o perioadă în care impui tot felul de reguli, este o perioadă în care e posibil să ai niște responsabilități acolo, în a-i conduce pe ceilalți, poate chiar să fie și o perioadă în care tu ești persoana care vrea să facă ceva pe cont propriu. Posibil chiar un bărbat pentru alții să aibă un rol foarte, foarte important. Apoi avem aici Împărăteasa, frumos, o legătură cu Zodia Taur, Zodia Balanță. E ca și cum ai o discuție cu cineva de la egal la egal, unii posibil să primiți și o recompensă, să primiți și o veste pozitivă în legătură cu această situație. Ce mai văd eu aici poate avea legătură și cu faptul că aveți pe cineva prin apropierea voastră, poate din punct de vedere profesional, cu care vă puteți asocia. În unele cazuri văd și o veste pozitivă, fie de la o instituție cu nume feminin, fie este vorba despre o persoană poate chiar respectată la locul tău de muncă. Hai să vedem Împăratul ce spune. Împăratul a venit așa clarificat, cu nebunul și cu 7 de cupe.
Interesant. Aici e vorba de un bărbat, da, care nu vede lucrurile foarte clar, cineva care își face tot felul de iluzii, poate e vorba de o persoană care promite multe și care e posibil să reacționeze într-un mod foarte nebunesc, da, foarte ciudat. Cineva care are curajul sau are curaj sau se revoltă, doar că nu înțelege clar despre ce e vorba. Da? Marele preot îndrăgostiții, o legătură cu zodia Taur, zodia Gemeni. Posibil aici, uite, să fie și o discuție care se duce în sfera personală. Patru de monede, asul de monede. Da? Aici, uite, poate să fie vorba, uite, dacă ești femeie, ca și cum ți se dă dreptate în legătură cu o situație. Sau dacă ești femeie, e ca și cum ești pusă într-o poziție de putere. Unii poate reușiți să primiți niște bani sau să dați niște bani la rândul vostru. E ca și cum reușiți aici să vă liniștiți în legătură cu o situație anume. Mai vreau un mesaj. Ok, și avem așa, steaua, o legătură cu zodia Vărsător. Posibil aici să apară o noutate plăcută. Este o veste care clarifică o situație. Pentru unii poate să fie vorba despre un adevăr, da? Dar avem cavalerul de cupe, 9 de spade, 5 de cupe. Aici poate e vorba și de cineva care încearcă să se apropie de tine prin intermediul profesiei. Asul de spade, cavalerul de cupe, 9 de spade. Poate să fie, uite, o hotărâre, da? E o veste bună care vine către tine, parcă e o persoană care tremură în fața ta sau parcă e o persoană care e agitată atunci când se gândește la tine sau e agitată atunci când se gândește la această întâlnire. Uite, e un 2 de cupe. Hai să vedem surpriza în această poveste. Surpriza vine de la regele de cupe și optul de monede, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza aici, uite, poate avea legătură cu o persoană foarte stabilă din punct de vedere emoțional. Tot regele de cupe poate să vorbească și despre cineva, poate cu marcaj pe apă, rac, scorpion sau pești. Pentru alții mai simt aici că este vorba și despre un personaj mai sensibil din fire, poate este o persoană mai rotundă la față sau o persoană mai plinuță, așa din fire. E vorba de un personaj aici foarte sufletist, da? Care e gata să lucreze alături de tine sau care e gata să se apropie mai mult de tine. Hai să vedem regele de cupe. Avem așa luna, regele de bâte și regina de bâte, da. Regele ăsta de cupe e foarte mult influențat de către un cuplu, da, sau regele ăsta de cupe vrea să facă ceva împreună cu tine, doar că nu are o anumită direcție, da, nu are o strategie bine pusă la punct. E cineva care reacționează foarte mult din impuls aici. Și avem așa, 3 de monede, 6 de bâte. Da? Deci aici, uite, poate avea legătură și cu o victorie pe care o ai, fie legată de un proiect, fie legată de partea de studii, fie unii ca și cum aveți o bucurie, aveți o victorie legată de sfera aceasta financiară, dar în unele cazuri văd eu aici ca un fel de petrecere, de organizare. Poate cineva te invită undeva, poate e o adunare, știu eu, în casă, în familie. Marele preot, o legătură cu zodia Taur. Deci e clar aici o hotărâre benefică, da, care se ia, fie privind ideea de relație, fie privind ideea de familie. Unii, mă rog, pentru unii poate să fie vorba și despre un fel de examen practic, da, pe care îl luați sau o probă, da, de încercare la care sunteți supuși. Și uite, totuși are legătură și cu niște bani, da? Cu îmbunătățirea banilor. Adică și cum îți intră niște bani în casă, primești un cadou, primești ceva important.
Vreau un mesaj. Temperanța, da? O conexiune cu un săgetător. Aici, uite, poate avea legătură și cu cineva care e mai liniștit din fire, da? Poate avea legătură și cu cineva care vrea împăcare, vrea liniște. Dar dacă tu aici, știu eu, vrei să-ți găsești acel echilibru, să știi că reușești. Da? Surpriza vine, repet, de la acest rege de cupe, care cumva este sub influența unor două persoane. Poate să fie sub influența unui cuplu, dar în același timp posibil ca acest om să aibă în minte multe idei, da? Multe dorințe în legătură cu tine, doar că nu știe practic, da? Cum să acționeze. Da. Hai să vedem ce zice acest tarot. Ei, avem așa. 7 de spade și 8 de spade. E o persoană aici geloasă. Da? Este o persoană care își face tot felul de gânduri. E o persoană care zice, gata, dacă nu acționez, nu e bună. Regele de spade avem aici. O legătură și cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar și cu asul de bâte. Deci parcă e cineva aici care, uite, își dorește un nou început, își dorește, știu eu, o nouă etapă. Da? E cineva care are niște speranțe foarte mari, dar e și cineva care se gândește foarte mult la un inamic, care e posibil să apară pe la orizont. Hai să vedem. Care e surpriza? Surpriza e o persoană mai narcisistă din fire, e cineva care se gândește doar la sine, e cineva care e posibil să fie pierdut așa în propria sa imagine, dar și are legătură și cu cineva căruia e ca și cum îi se întoarce o anumită atitudine pe care o are. Avem șarpele, competiție, o persoană inteligentă, o altă persoană și separare. Aici surpriza are legătură cu cineva care e posibil, da, să accepte o oarecare separare sau cineva care e pregătit sau pregătită să elimine un personaj care se bagă în toată situația aceasta. Da? Știți că sunt oamenii care se bagă așa ca musca în lapte. Cam așa și aici. Pentru unii poate fi vorba de profesie, atenție, dar pentru alții poate are legătură cu viața privată. Să vedem ce zice acest oracol, că nu l-am mai folosit de mult cu voi. Surpriza are legătură cu o petrecere. Da? O petrecere, un eveniment și avem o femeie matură, o femeie care are un rol important în societatea din care tu faci parte. În cercul de prieteni, în bloc, în familie, da? La muncă. Și mai avem aici ideea de familie, de grup, de origini. Dacă ești femeie, uite, poate să fie și o veste mare pe care o primești în legătură cu tine sau o veste mare pe care o primești în legătură cu o realizare a ta. Da? Poate să fie și asta. Și avem o călătorie. Da? Deci poate e ceva legat și de o călătorie pe care omul ăsta o face. Mai avem o femeie brunetă, o femeie foarte sigură pe ea și cineva care finalizează ceva rapid. Cineva finalizează ceva din scurt. Și mi-a mai ieșit un bărbat mai tânăr, da? Sau un bărbat mai neexperimentat, dar și un bărbat mai matur. Adică aici poate, știu eu, o surpriză are legătură cu o întâlnire pe care o ai cu niște oameni importanți. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Și avem așa, o persoană care se trezește, cineva care își deschide inima, o conexiune spirituală activată, da? Deci poate cineva care începe să conștientizeze niște lucruri, a aștepta mai mult de la cineva, a căuta dragostea, a fi nevoie să mergeți la următorul nivel. Aici poate fi vorba și despre o situație care e blocată, da? Și care trebuie dusă neapărat la următorul nivel. Apoi avem a păși departe.
Înainte de a acționa, relația e gata, da? Învață lecția. Aici e ca și cum fie cineva îți propune aici să mergeți la următorul nivel și tu nu accepti, fie aici e vorba de o propunere pe care tu o faci cuiva și omul ăsta zice nu accept. Da? Și apoi avem aparențe, da? Protejează-ți imaginea, o persoană narcisistă, da? Poate e cineva care face ceva doar de aparențe, da? Uite, e o persoană care te admiră, da? E o persoană, nu știu, e o iubire în secret. Poate cineva te admiră în secret sau pentru unii, poate chiar persoana asta are pe cineva în secret. Uite, e o persoană care nu e disponibilă din punct de vedere emoțional. Hai să vedem tarotul meu, ce părere are cu surpriza asta. Ei, surpriza, uite, are legătură cu o decizie, proces și judecată, cu dragoste sinceră, invitație și te vorbește cineva de bine. Ei, surpriza are legătură cu o întâlnire pe care o ai cu cineva, de la egal la egal, și în cadrul acestei întâlniri voi aveți niște discuții importante. Un noroc mare și boală. Ei, și are legătură, uite, cu un noroc mare pe care l-ai, în legătură cu o problemă care e aici de mult timp. Fie este o problemă la nivel emoțional, fie este vorba despre o problemă fizică. Surpriza are legătură și cu niște piedici aici, da? Piedici care, uite, pot ține și de o călătorie îndepărtată. Da? Dar e vorba și de un noroc mare pentru tine în același timp. Hai să vedem un ultim mesaj din acest oracol. Telepatie. Sufletele apropiate sunt armonios sincronizate și au momente de telepatie. Interesant. Și avem intensitate. Intensitatea unei conexiuni adevărate include momente înalte și joase. Deci poate, știu eu, să fie vorba și despre cineva care se gândește mult la tine. Dar avem aici că puterea dragostei este precum un magnet care aduce sufletele împreună. Da? Deci e clar aici surpriza pentru tine în toată povestea asta are legătură cu cineva care e foarte prins, da, în dragoste. Cineva care e prins, cineva care e îndrăgostit sau cineva care îi place foarte mult ideea de dragoste, ideea de dramă. Pentru că aici avem totuși un mesaj prin care ți se spune să renunți. Câteodată e mai bine să renunți la anumite lucruri și să lași universul să lucreze în favoarea ta. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.